Salutare, prieteni! Am ajuns astăzi din nou la Cristina Lefte la casă și vă rog din toată inima să intrați pe site-ul nostru speranțapentruromania.ro și să faceți acolo o donație pentru ea. Veți găsi campania deschisă pentru Cristina cu numele Cristina Lefter. După cum se poate vedea aici în imagine și puteți afla și pe site-ul nostru speranțapentruromania.ro, din păcate, Cristina este paralizată de la gât în jos. Totul s-a întâmplat în urmă cu 4 ani de zile. Cristina era o fetiță normală, o fetiță foarte veselă și învăța foarte, foarte bine la școală, doar note de 10. Însă, în urma unei operații greșite, a rămas fără oxigen la creier timp de 12 minute și, după cum se poate vedea, de atunci a rămas paralizată de la gât în jos. În fiecare lună, părinții, iar tatăl este aici lângă mine, au costuri foarte mari, de cel puțin 5.000 de lei pe lună, cu terapii, cu recuperări și cu multe alte cheltuieli, tratamente, medicamente care nu sunt decontate de către stat. Și am reușit până acum să o susținem cu această sumă de 5.000 de lei pe lună cu ajutorul donațiilor dumneavoastră. Și sunt sigur că vom reuși în continuare lucrul acesta până când sperăm din toată inima, așa cum speră și părinții, Cristina să poată să se ridice din acest pat în care este țintuită de 4 ani de zile și să spună mamă și tată și să poată să meargă, să poată să aibă o viață cât mai aproape de normal. Vom reuși lucrul acesta cu ajutorul donațiilor dumneavoastră, plătindu-i, așa cum am spus, medicamente, tratamente, recuperări, terapii și în curând se va face și o injecție nouă cu celule stem, care până acum, cele care au fost făcute, au avut efecte extraordinare pentru Cristina. Vă mulțumesc, dragii mei, pentru fiecare donație. Încă o dată, intrați pe site-ul nostru speranțapentruromania.ro, faceți acolo donație pentru Cristina Lefter și împreună cu dumneavoastră vom reuși să salvăm viața Cristinei. Doamne ajută și vă mulțumesc pentru fiecare donație!